Școala de vară a apărut ca un proiect din dorința de contribuție. Societatea noastră, printre principalele valori, are cunoașterea, învățarea, dorința de a da mai departe cunoștințele pe care le-am dobândit cu toții în acești ani și, de asemenea, subiectul școlii de vară, și anume această arie de expertiză a dreptului afacerilor, este, de fapt, motivul principal pentru care noi am considerat că ar fi bine să organizăm un astfel de eveniment. Cu ce se diferențiază proiectul nostru de alte proiecte similare de pe piață? Dacă în mod normal înscrierea la o școală de vară are ca obiect principal aprofundarea cunoștințelor de drept civil, drept procedural civil, drept penal și alte arii de expertiză similare cu acestea pe care studenții le fac la școală, societatea noastră a venit cu o noutate. Noi discutăm despre dreptul afacerilor, punem probleme care au legătură cu business-ul. Subiectele de discuție pe care le-au prezentat lectorii noștri au avut în vedere arii de expertiză care nu se studiază la facultate. Am vorbit despre dreptul publicității, spre exemplu, cum să revizuiești un spot pentru TV sau radio. Am vorbit despre GDPR, drepturile persoanelor vizate raportat la Regulamentul European privind protecția datelor cu caracter personal. S-a intrat în proprietate industrială pe zona de mărci și brevete de invenție. S-au discutat lucruri interesante pe care studenții nu au cum să le afle de la facultate. Și, de asemenea, un coleg lector care a participat în prima zi a vorbit despre contracte, litigii cu profesioniști și cum se derulează lucrurile în practică. Bună, Alex! Bună, Raluca! Care au fost subiectele pe care le-ai discutat în cadrul școlii de vară și care a fost reacția studenților față de ceea ce ați discutat? Așa cum ai spus și tu mai devreme, subiectele școlii de vară s-au concentrat în principal pe aspecte practice din redactarea și revizuirea contractelor, din negocierea contractelor și ulterior din partea de gestionare și management a situațiilor litigioase, de la momentele prelitigioase până la situația executării silite. Aspecte care cu siguranță în foarte puține cazuri se învață la școală. Am discutat despre partea de soft skills ale unui avocat și elemente care sunt esențiale și care, așa cum le spuneam cursanților, fac diferența între un avocat bun și un avocat foarte bun. Mie mi s-a părut, spre exemplu, că au pus întrebări foarte, foarte interesante. Adică am fost surprinsă de faptul că ei chiar sunt foarte conectați la lumea de business, că au o înțelegere foarte profundă a ceea ce noi le-am explicat. S-a părut și ție la fel, că ai avut un auditoriu cu care ai avut interacțiune ok? Toți cursanții pe care i-am avut au fost foarte receptivi și întrebările lor au fost formulate de așa natură încât, deși nu mă așteptam, dar îmi doream foarte tare, au fost foarte atenți și foarte deschiși la toate informațiile, până la urmă noi, cu care nu s-au mai întâlnit deloc în facultate, pe care noi am reușit să le oferim. Și este o reală plăcere pentru mine faptul că după ce am terminat ziua de curs, toți studenții au plecat de la școala noastră de vară cu un minim bagaj de informații în ceea ce privește tips and tricks privind revizuirea contractelor, redactarea și negocierea lor sau managementul litigiilor. Dar haideți mai bine să vedem care a fost și părerea studenților despre experiența pe care au avut-o. Bună ziua, numele meu este Simina Baciu, sunt studentă la Facultatea de Drept în anul 3 și în această săptămână am avut parte de o experiență extraordinară. M-am bucurat să fac parte pentru cel puțin o săptămână din echipa Greco și asociații, unde am întâlnit oameni profesioniști ce au fost dornici să ne dezvăluie câte puțin din ariile în care aceștia profesează. A fost o experiență foarte interesantă, deoarece am discutat diferite probleme și arii de practică pe care până acum la facultate nu am apucat să le aprofundăm și cu siguranță aceste lucruri o să ne ajute mai târziu în carieră, atât pe plan profesional cât și în dezvoltarea noastră personală și cu siguranță recomand acest program și altor studenți care își doresc să aibă parte de o experiență unică și să învețe câte puțin din
ce înseamnă să fii cu adevărat profesionist în aceste arii de practică. Bună, mă numesc Anca Nicoleta Călugăru, sunt studentă la Facultatea de Drept și pentru mine a fost o reală onoare să particip la prima ediție a școlii de vară în cadrul Greco și Asociații. Deși a durat doar o săptămână, a fost o săptămână foarte intensă, am aprofundat foarte multe subiecte, am primit răspunsuri la numeroase întrebări pe care le aveam din timpul facultății. Acum mi s-au explicat conceptele mai pe larg și mai în practică, aplicate în practică, ceea ce mi s-a părut foarte interesant. Am avut șansa să cunosc avocați specializați în diferite arii de practică despre care fie nu știam mai nimic, fie știam foarte puține. Și recomand cu mare drag și căldură această experiență în cazul în care vreți să vă detașați puțin de școala tradițională și să vedeți ce înseamnă dreptul aplicat. Bună, numele meu este Stoiana Mania, iar Greco și Asociații este o societate de avocatură care pe mine m-a dus mai aproape de ceea ce înseamnă cu adevărat să fii avocat, să înțelegi ceea ce implică această profesie. Școala de vară organizată de aceștia ține doar o săptămână, însă cunoștințele pe care le dobândești în această săptămână echivalează poate cu cunoștințele dintr-un an întreg de facultate, pentru că la facultate înțelegi ce înseamnă norma juridică, spre exemplu, tot ce înseamnă lucrurile teoretice. Însă, în cadrul acestei școli de vară, reușești să vezi ce înseamnă un contract, reușești să înțelegi domenii pe care la facultate n-ai timp să le aprofundezi, precum proprietatea intelectuală. Iar dacă vă doriți cu adevărat să luați contact cu lumea avocaturii, dacă vă doriți să vedeți ce înseamnă să faci parte din această profesie, vă recomand cu căldură să veniți și să aplicați la această școală de vară. Mă numesc Ionița Maria, sunt studentă în anul 4 la Facultatea de Drept. Am ales să particip la școala de vară din cadrul Greco și Asociații cu dorința de a învăța și altceva față de ceea ce se face în mod obișnuit la facultate. În cadrul acestei școli am dobândit o serie de cunoștințe cu privire la diverse arii din sfera dreptului și anume contracte, mărci, proprietate intelectuală și GDPR.